Bună ziua și poftă bună la scandal! Dacă credeți că dramuleta Hannah Montana de Chișinău se află la final, ei bine, aflați că este departe de a se termina pe bune. Iuliana Beregoi tocmai ce a răspuns tuturor acuzațiilor lansate de Andreea Bostanica și Daniela Costeschi. Deci, haideți să facem o scurtă recapitulare a ceea ce s-a întâmplat în ultima vreme. Daniela Costeschi este o victimă a unui șantaj continuu făcut de unul dintre apropiații Iulianei Beregoi. Prin urma acestui șantaj, Danielei i s-au sustras din buzunar aproape 50.000 de euro, fie în cash, fie în bunuri precum iPhone-uri de ultimă generație, bijuterii Swarovski, multiple buchete a câte sute de flori de trandafiri, niște buchete care sunt foarte scumpe, deși par la prima mână ieftine, de fapt ele sunt foarte scumpe. Deși momentan există o anchetă a poliției în derulare în Republica Moldova, iar Iuliana se bucură de prezumția de nevinovăție, asta cel puțin până la finalul acestei anchete, vă dați seama, declarațiile Danielei legate de bunurile cumpărate se potrivesc mult prea mult cu anumite postări ale Iulianei Beregoi în care se flexează fix cu acele bunuri. Adică e cam fix pe fix, e cam pe față toată treaba asta. Dar înainte de toate vreau doar să apăsați pe butonul de like și ulterior și pe hype dacă mai aveți, pentru că suntem deja la sfârșitul săptămânii, pentru că mă ajută foarte mult să boostez clipul și să ajungă la cât mai multe persoane. Iar acum că am făcut și o scurtă recapitulare și știți despre ce este vorba, deși mă îndoiesc că n-ați fi fost la curent și de asta și intra pe clipul ăsta, haideți să vedem ce are și Iuliana de zis și să ne dăm cu părerea până la urmă că internetul e un spațiu liber pentru toți. Haide! Dragii mei, știu că ați așteptat cu toții o reacție din partea mea și îmi pare rău că nu am putut să o fac mai devreme. Bun. Sunt nevinovată. Mai lipsea să mai pun o muzică tristă și era pachetul complet. Dragii mei, știu că ați așteptat cu toți acest videoclip și vreau doar să vă zic că sunt nevinovată. Cum, de ce, în ce fel, de ce sunt acuzată, despre ce aspecte vorbim când spui că ești nevinovată. Ești nevinovată gen nu ai primit telefon de la fata aia, nu ai primit flori de la fata aia, nu ai primit bijuterii de la fata aia, prietenii tăi nu au șantajat-o pe fata aia. Ok, poate că tu nu ai fost implicat în mod direct în toată nebunia asta, poate că nu tu l-ai pus pe băiatul ăla să facă toate mizeriile alea pe care le-a făcut, dar prin simplu fapt că știai prin intermediul acei mizerii ai primit acele bunuri, clar ești complice la faptă propriu-zisă. Deci clar și tu ești vinovată. Într-adevăr, momentan este o anchetă deschisă și nu este finalizată, deci, după cum am spus și în intro, te bucuri de prezumția de nevinovăție ca oricine altcineva. Dar lucrurile sunt cam evidente, adică fix bunurile despre care vorbea fata aia erau la tine pe profil. Era un video pe profil care, by the way, video-ul ăla nu-l mai găsesc. A dispărut, nu știu ce s-a întâmplat. Ori sunt eu chiar, ori l-a șters. Dar țin să cred că l-a șters, pentru că ieri când l-am filmat clipul și ulterior l-am pus pe YouTube și am făcut thumbnail-ul, găsisem postarea. Astăzi, surprize, nu o mai găsesc. Deci, o dovadă care a dispărut de pe internet. Asta dacă nu din cauza anchetei a fost ascunsă acea postare. Nu știm, da? Probabil o să aflăm în curând. Hai să continuăm. Vreau să declar că nu am absolut nicio legătură cu acel sicriu despre care se vorbește. Eu personal nu am nicio implicare în această poveste. Este Modul în care vorbim și închidem ochii ne face total să credem că ceea ce spui este real. Din nou, dacă nu tu ești persoana care i-ai dus sicriul la poartă, asta nu te face pe tine nevinovată. Și într-adevăr, poate nu ești tu persoana care i-a dus sicriul acela la poartă, dar dacă te învârți în cercuri în care anumiți oameni din anturajul tău duc sicrie oamenilor la poartă și prin urma celor amenințări și sicrie tu obții bunuri, ei bine, chestia asta te face și pe tine puțin mai mult vinovat. Oamenii ăștia cred că nu realizează chestia asta, că dacă participi cât de puțin la o infracțiune, atunci ești și tu complice. Așa funcționează lucrurile. Dar limbajul ei și modul în care se exprimă, gen, eu sunt total nevinovată. Chestia asta te face vinovat și dacă vrei să dezminți niște acuzații, începi și o faci și spui, bă frate, nu am făcut eu chestia asta, nu i-am cerut eu telefonul. Cum ai zis despre sicrie, că bă, n-am eu nicio treabă cu sicriele, dezminte și toate celelalte afirmații. Să nu uităm că clipul ăsta are doar 2 minute. În 2 minute nu știu cum puteai să te scuzi de toate mizeriile pe care le-ai făcut sau nu, sau prostiile pe care le-a făcut anturajul din care faci tu parte. Haideți să vedem că poate zice ceva, că am văzut până la urmă doar 20 de secunde din 120. Haide. inuman și îngrozitor ceea ce s-a întâmplat și țin să menționez că și eu condamn astfel de practici. Nimeni nu ar trebui să treacă prin așa ceva. S-au întâmplat lucruri foarte grave și aștept... Băi, deci știți cum se simte clipul ăsta? Se simte exact ca... efectiv.
Așa se simte videoclipul. Eu condamn astfel de acțiuni și nu aș fi făcut niciodată așa ceva. Cumva totul s-a oprit doar la Chelsea Crew. Și eu, cu foarte mare interes, ca autoritățile să-și facă datoria și să aducă lumină în acest caz. Aș vrea să Deci, din nou, ea se referă doar la chestia cu Sicriu, că ea nu face parte din cercul sau din personajele care ar fi făcut acel lucru. Și fac pariu că atunci când o să iasă la suprafață totul, că la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, o să se afle toate căcaturile astea făcute. Șantajele, întâlnirile cu ea, că s-a întâlnit față în față cu Daniela, Sicriu și așa mai departe. În întreg dosarul o să zic așa: da, Iuliana a primit un iPhone, da, Iuliana a primit buchetul de flori, da, Iuliana a primit bijuterii. Da, Iuliana nu a plasat un sicriu la poarta Danielei, ci a fost un terț care este prieten al tatălui ei, care a fost pus de băiatul care o șantaja pe Daniela ca să-i cumpere iPhone-uri. Da, Iuliana nu a dus ea sicriul la poartă, dar înțelegeți unde vreau să ajung? Că toate legăturile astea o fac și pe ea să fie complice la toată treaba asta. Și așa funcționează lumea în care trăim. Dacă nu faci acțiuni în mod direct, asta nu înseamnă că tu nu ești vinovat sau ești complet nevinovat. Trăim într-o lume foarte nebună. vă pot oferi mai multe detalii, însă din păcate nu pot, deoarece până în prezent au avut de suferit Pot oferi multe detalii, dar nu pot să vă ofer multe detalii. De asemenea, mă deranjează foarte mult că se vede că ea citește de undeva toate chestiile astea. Sau le are notate pe telefon și le dă așa frază cu frază. Adică nu avem un video constant în care să zică: bă, îmi pare rău, și să înceapă să-și folosească și latura umană, să se vadă că îi pare rău. Pentru că așa cum ea o dă ca un discurs citit de undeva, nu o face să pară că ei chiar îi pare rău. Ea doar spune niște cuvinte care nu au nicio valoare, nu au nicio urmă de sentiment pus acolo. Da, poate că există o urmă de sentiment de vinovăție. Că bă frate, nu ar fi trebuit să mă bag în căcatul ăsta și să ajung în stadiul ăsta. Poate sentimentul ăsta există, dar nu cred că există vreo urmă de empatie față de Daniela. multe persoane și există riscul să fie afectați și mai mulți. Numele meu este parte dintr-o anchetă în derulare, la care particip cu toată bunăvoința și cu tot interesul pentru a se face Dacă puteți observa și limbajul corpului puțin, da? bunăvoințare, la care Deci observați cum dă din cap că da la anumite chestii și că nu la altele. particip cu toată bunăvoința Particip cu toată bunăvoința. și cu tot interesul pentru a se face dreptate. Și limbajul corpului, să știți că spune foarte multe lucruri despre ceea ce susțin anumiți oameni ca idei. Doar zic așa. Deci ea face parte dintr-o anchetă, ceea ce înseamnă că este implicată, ceea ce cumva o face să nu fie nevinovată. E grav. Abia aștept să ajungem la finalul acestei situații, să vedem care e treaba și cum stă treaba până la final. Îmi pare foarte rău că fanii mei și audiența mea au fost nevoiți să asiste la tot acest bullying extrem de agresiv. Acum mai este și bullying. Săraca Daniela, care a primit un capac de sicriu în fața porții, cu poză nu doar cu ea, o poză cu ea și cu fata ei. Ea nu mai are ce să mai zică, că ăla n-a fost bullying. Ceea ce pățește acum Iuliana, că ies chestiile la suprafață, asta e bullying, dintr-o dată. Foarte rău că fanii mei și audiența mea au fost nevoiți De asemenea, e o chestie pe care nu o suport, chestia asta cu fanii mei. Zile dragă, urmăritorii mei, persoanele care îmi urmăresc activitatea. Când numești pe cineva fan, mi se pare că îl pui sub tine cumva. să asiste la tot acest bullying extrem de agresiv îndreptat împotriva mea în aceste zile. La limbaj vulgar și la tot ce s-a întâmplat pe TikTok. Și a supus oamenii la limbaj vulgar. Că ea, la 20 ceva de ani, mama are un trecut extraordinar în care n-a înjurat absolut niciodată pe nimeni și n-a făcut nimic greșit. Sunt filmări cu tine pe internet în care înjuri, efectiv. Nu ai cum să fii atât de ipocrit. E la fel cum a zis eu, că bă frate, că mi se pare aiurea, că lumea mă înjură, că eu nu fac chestia asta. Aș minți. Mă depășește faptul că din atâtea lucruri pe care le putea spune, e într-un căcat imens din care se putea scoate, ea doar scoate în evidență că bă frate, mă înjură lumea pe internet și nu mi se pare ok că fanii mei aud că eu sunt înjurată. Pe bune? Adică lumea te arată cu degetul pentru multe alte chestii mult mai mizere pe care le-ai făcut decât că ești tu înjurată pe internet. Adică crazy. Port povara exemplului, o responsabilitate față de fani. Port povara exemplului. După cum am zis, citește de undeva și ăsta nu este un discurs scris de ea, este scris de echipa ei de PR care a făcut sincer o treabă groaznică cel puțin.
După ce terminăm videoclipul, ne uităm și la comentarii ca să mi se confirme faptul că acest discurs chiar n-a convins pe nimeni de absolut nimic. De audiența mea, prin tot ceea ce am făcut de-a lungul anilor, prin faptul că am motivat și am inspirat generații întregi, prin mesajele mele, prin melodii, seriale, filme, vloguri și tot ce am realizat. Nu înțeleg chestia asta, de ce întotdeauna e despre, ok, am făcut un mare căcat acum, dar mamă, uite câte lucruri bune am făcut eu în trecut și acum, pentru că am făcut o chestie atât de mică, s-a uitat tot ce am făcut. Bă, ai făcut o chestie, niște chestii mizerabile și ar trebui să o explicație pentru acele chestii mizerabile, pentru că în momentul de față noi trăim în prezent. Ce ai făcut în trecut îndepărtat nu este match cu mizeria pe care ai făcut-o de curând sau, mă rog, tu și cu apropiații tăi. În situațiile de genul ar trebui să te concentrezi pe ceea ce oamenii își doresc să audă de la tine și anume niște scuze serioase, să admiți anumite mizerii pe care le-ai făcut sau nu și să spui, bă frate, n-am făcut aia pentru că s-a întâmplat aia. Nu, tu vii și zici, dar eu acum 10 ani am ajutat o bătrânică să treacă strada pe bune, acum că șantajez pe cineva, mă rog, că prietenii mei șantajează pe cineva și eu mă aleg cu bunuri datorită chestii astea, nu, ați uitat cu toții că am ajutat bătrânica să treacă strada. Și am făcut doar lucruri frumoase și bune. O muncă asiduă fără să exagerez. 10 ani de muncă. Și munca aia pentru cine a fost, Iuliana? A fost pentru cineva? A fost pentru mine, să mă ajuți pe mine? A fost pentru fanii tăi? A fost pentru tine, ai muncit ca să ai bani. Până la urmă, la finalul zilei, cu toții muncim pentru bani. Ai muncit pentru tine, n-ai muncit pentru nimeni altcineva, ok? Că mor pe ăștia care zic că am muncit și că nu știu ce și acum toată lumea vrea să-mi dea în cap. Da, ok, ai muncit pentru tine. E la fel cum le zice oamenilor, bă, mă duc la sală și trag atât de mult și voi, e fix același principiu, că eu mă duc la sală pentru mine, nu mă duc pentru nimeni altcineva, mă duc la sală să mă simt eu bine, să arăt eu bine. 10. De aceea sunt Iuliana de Regoi. Deci port responsabilitatea exemplului. După fiecare concert, vin părinții la mine și îmi mulțumesc pentru ceea ce fac. Mamă, ce vibe-uri de bisoi. Că la mine în curte vin părinții cu copii și facem poze și vorbim. Bă, au aceeași echipă de PR să mor eu. Pentru că înclin balanța spre bine. Nu sunt perfectă și nici nu trebuie să fiu. Însă nu merit să fiu catalogată în fel și chip înainte de a se afla adevărul. Vă rog să nu credeți toate minciunile pe care le auziți pe TikTok. Vă rog să nu credeți toate minciunile pe care le auziți pe TikTok. Când vii cu un răspuns de ăsta atât de impersonal și nebazat, fără argumente, fără nimic, cum ai tu credința că oamenii chiar o să creadă ceea ce zici tu acolo? E incredibil, mamă, nu mai pot. Și să nu vă lăsați manipulați. Vă mulțumesc. Incredibil. Și știu la poartă. Prima persoană pe care eu am sunat-o în dimineața respectivă a fost fata aceasta din Orhei și am zis, te rog frumos, știu că te cunoști cu el personal, că nu te bagi, nu te implici. Și am zis, bine, mulțumesc. Ok, bun, deci până acum era implicată într-o anchetă penală, într-o anchetă în Republica Moldova și nu putea să dea declarații, dar acum ne arată niște screenshot-uri. Nu te-ai fi deranjat, a pus secretul la mine la poartă cu curce, poza mea cu Leila și data de 15/5/2005, atunci te rog cu ce poți să-i pot pun capă și îl găsesc, tata mai avea puțin și făcea infarte, l-a găsit acum la 12 noapte. Hei, Doamne ferește, eu cu el nu am avut absolut nicio tangență sau legătură de atunci, absolut deloc, nu ți-a scris nimic, eu nu am idee de ce de făcut în așa caz, dar e strașnic să înțeleg că Daniela îi dăduse aceste mesaje Iulianei. Atât, nu știu la ce bani se referă, a văzut că nu răspund, mi-a băgat boți și acum asta. Eu nu știu ce e de făcut, sincer, dacă poți să te ajut cu ceva, spune-mi pur și simplu, real nu știu, ai camere la casă să vezi cine a dus. Mâine vine poliția să ia obiectul dovadă, cine a pus, uite pe cameră și sper să găsesc ceva, nu am cameră nici prin apropiere, dar o să pun zilele astea până la casă, bla bla bla. Ce zis mașina care a trecut, Doamne ferește, sincer, asta deja e foarte exagerat și grav cu Leila, nu lăsa așa, poza, nu gata, ne-am dat poza lui, numele, am zis că știu unde trăiește. Dacă nu-i de ajutor și pot să te ajut, îmi spui, dar nu lăsa așa, asta nu e o glumă. Mulțumesc mult, mâine când vorbesc cu poliția, te sun și spun ce au nevoie și poate știi și tu ceva informație. Ne sună când te rog, ai grijă, nu te stresa, eu cred că sunt doar amenințări și manipulări, a pus data de 15, crezi că îmi fac ceva, dar nu lăsa așa, nu, real vorbind, bla bla bla, ok. Ce vreau să zic e, nu mai citim în continuare pentru că am înțeles care e ideea. Pe scurt, Iuliana vrea să ne demonstreze că, bă, Daniela a apelat la ea când a avut nevoie de ajutor în situația dată. Pentru mine chestia asta nu demonstrează absolut nimic, nu te scutește de vinovăție. Haideți să vedem. Dragii mei, să știți că eu nu vreau să umplu nici contul de TikTok, nici contul de Instagram cu numele unor persoane irelevante pentru mine. Persoane irelevante. Bine a zis după pentru mine. Așa că am lăsat mai multe detalii unui cont de fanpage pe TikTok și pe Instagram despre tot acest caz Cont de fanpage făcut de ea. și despre câte minciuni
se bagă în mediul online, așa că vă las linkul de mai jos dacă vreți să intrați la această persoană pe TikTok. Am zis că ne uităm în comentarii. Parcă mi-aduce aminte de cineva. Avea cam tot aceleași reacții. Trebuie Scott Apology Vibes, efectiv la ea mă gândeam și eu. Mi s-a făcut pielea colier de la Daniela Costechi. Îmi trebuie și mie unul de ăsta, mai cu intonație o leacă. Cam atât cu video de astăzi. Vă mulțumesc că v-ați uitat și știți cum e, like, share, subscribe, alea. V-am pupat și ne vedem pe data viitoare. My DJ, the one with the gas. My DJ, the